Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi! Iubiți pelerini, în acest an în care îl comemorăm pe vrednicul de pomenire Iustinian Marina, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, și pe apărătorii și mărturisitorii Ortodoxiei, în timpul regimului comunist, avem bucuria de a primi și vizitele frățești ale întâi stătătorilor și ierarhilor delegați ai Bisericii Ortodoxe Surori, care s-au aflat în secolul al XX-lea sub dictatura comunistă, și anume Patriarhia Moscovei și a întregii Rusii, Patriarhia Bulgariei, Patriarhia Georgiei, Biserica Ortodoxă a Poloniei, Biserica Ortodoxă a Albaniei, Biserica Ortodoxă din Ținuturile Cehe și din Slovacia. Aceste biserici au trecut prin aceleași încercări dramatice în perioada comunistă, ca și Biserica Ortodoxă Română. Cunoscând tragedia altor biserici ortodoxe care s-au opus comunismului, Patriarhul Iustinian a depus mari eforturi pentru a asigura existența instituției și lucrării bisericii, pentru ca aceasta să slujească în continuare un popor creștin, dar oprimat de un regim ateu. Alături de Patriarhul Iustinian, la loc de cinste, se numără mulți erarhi, profesori de teologie, studenți, monahi, intelectuali creștini, dar mai ales cei peste 2000 de preoți ortodoxi care au fost arestați și anchetați, aruncați în închisori, trimiși să lucreze la canalul Dunăre-Marea Neagră, câțiva chiar deportați în Siberia, de cele mai multe ori pentru învinuiri total nefondate, dar considerați ca fiind periculoși pentru noul regim politic. Credința lor puternică și curajul lor de a-L mărturisi pe Hristos au făcut din Biserica Ortodoxă Română una dintre instituțiile majore ale rezistenței poporului român împotriva ateismului comunist. Suferințele mărturisitorilor din temnițele comuniste, ierarhi, clerici și buni credincioși, dăruirea de sine a vrednicului de pomenire Patriarh Iustinian Marina și a clerului curajos constituie dovezi ale credinței și jertfelniciei poporului român, pe care trebuie să le prețuim și să le păstrăm permanent în mintea și inima noastră, spre a sluji lui Dumnezeu cu bucurie și smerenie în toate zilele vieții noastre, dar și pentru a transmite credința ortodoxă și valorile sfinte ale spiritualității românești generației prezente și viitoare. Suferințele Bisericii Ortodoxe Surori în timpul comunismului au fost de asemenea foarte grele, adeseori inimaginabile. Regimurile comuniste urmărind desființarea omului religios din statele Europei Centrale și de Est pe care le-au condus. Participarea în acest an și a unor erarhi ai Bisericilor Ortodoxe Surori care au suferit în timpul comunismului are o valoare de simbol, aceea de a comemora în stare de comuniune eclezială pe ierarhi, clericii și creștini ortodoxi din diferitele biserici ortodoxe autocefale din Europa răsăriteană, care în timpul regimului comunist au mărturisit, adeseori cu prețul vieții, credința lor statornică în iubirea Preasfintei Trăimi. Ne rugăm Sfântului Cuvios Dimitrie cel Nou, ocrotitorul Bucureștilor, și Sfântului Cuvios Serafim de Sarov, să înalțe către Dumnezeu rugăciunile lor pentru sănătatea și ajutorarea pelerinilor, a fraților noștri aflați în suferință sau nevoi și pentru pacea credincioșilor creștini ai bisericilor ortodoxe de pretutindeni. Vă mulțumim, iubiți pelerini, pentru participarea dumneavoastră la acest hram, pentru credința vie, răbdarea multă și bucuria sfântă pe care le arătați aici în aceste zile. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi, cu toți. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi!